Cu tristețe în inimă, vreau să vă anunț că Ligia Seman, autoare de cărți, fondatoarea școlii Deborah, azi dimineață a mers acasă la Domnul. Poate cunoașteți cărțile Handicapul Conștiinței, Fumele Dragostei, Portrete în cioburi, deci toate aceste cărți sunt cărțile ei. Ligia Seman a fost o femeie cu o inimă mare pentru Dumnezeu. Împreună cu Tibi au făcut atâtea lucrări frumoase. Am avut harul ca să lucrez cu dânsi la școala Deborah mai multe sesiuni. Chiar acum, în mai recent, am avut ultima sesiune unde au graduat deci cursul generației de Deborah și au dat startul alte Deborah. A fost foarte bine. Și acum când am aflat această veste, am fost tulburat profund. Ligia Seman a murit. Tibi era foarte bolnav. Domnul l-a binecuvântat, îi mai bine, ne rugăm ca să fie și mai bine. Și Domnul să-l întărească. Dar n-am crezut că Ligia putea să moară. Dar încă o dovadă că viața noastră nu în mâinile noastre. Și pentru ca să vă încurajez, Tibi, fiicele sorei Ligia, întreaga familie Seman, Deborle care mă ascultați, vreau să vă citesc ceva din Biblie de la Ioan, capitolul 11, începând cu 21. Marta i-a zis lui Iisus: Doamne, dacă ai fi fost aici, n-ar fi murit fratele meu. Dar și acum știu că orice vei cere de la Dumnezeu, îți va da Dumnezeu. Iisus i-a zis: fratele tău va învia. Știu, a răspuns Marta, că va învia la înviere în ziua de apoi. Iisus i-a zis: eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Crezi lucrul acesta? Dragii mei, acestea sunt cuvintele Domnului Iisus. Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Deci eu cred că Ligia, care astăzi a trecut acasă la Domnul, n-a murit. Ea trăiește, doar că e în altă parte, noi, lângă noi, s-a rupt de lângă noi, este o durere și o tristețe, dar nădejdea revederii este mai mare. Acum nu știm cine e următorul sau următoarea. De aceea vă anunț pe toți, pregătiți-vă. Spune Biblia: pregătește-te să întâlnești pe Dumnezeul tău. Încă o dată condoleanțele mele familiei Seman, Deborelor și la toți care ați cunoscut pe sora Ligia. Eu o știu foarte bine, foarte aproape. Vă spun că acum proaspăt am stat cu ea de vorbă, ne-a chemat la Mamaia, la această conferință cu familia. Nici nu vine să cred. Au rămas zile numărate până la conferință și Ligia nu mai este printre noi. Dar, repet, încă o dată, ne vom revedea. Fiți binecuvântați. Și acei care încă nu sunteți împăcați cu Dumnezeu, aceia în inima cărora încă nu locuiește Duhul Sfânt, azi pocăiți-vă. Nu știți ce va duce ziua de mâine, tineri sau bătrâni. S-a dus la o investigație simplă, a fost în moarte clinică, a ieșit un pic din această moarte clinică, a reușit să lase câteva mesaje, am să le las la descriere jos și apoi a mers acasă la Domnul. Ceea ce a arătat Domnul în moarte clinică a ajuns ca în scurt timp să vadă pentru întotdeauna. Noi când murim părăsim acest pământ și mergem acasă la Domnul, unde e mult mai bine. Dar tu, iubit ascultător, unde ai să mergi după ce ai să mori? Fiți binecuvântați și dacă n-ați să ne mai întâlnim pe această lume, vreau să mă văd cu voi în Împărăția Cerului.